Poșerută ăștia, abonață. Facem? Adică cine mănâncă mai repede? Cine mănâncă și mai repede și... Și dacă le va lua, eu nu știu cam cât. Dar știi că vezi acolo, te-am pregătit așa niște este. Facem? Zăi! Da, facem. Hai, te leg eu. Și pe mine și-l băreagă. Dar să nu pândești. Ne-ai pândească. Așa, stai că mă leg și la ochi. Și dau star pe cuș. Așa, stai așa. Pune-mi mâna până în asta. 1, 2, 3 și... Haide, haide, haide! Ai pus râmii luate al dracu. Băleu. Râmii. Nu știu aici, lasă-mă dracu să mă iei. Băleu. Mă, ti... Vai, Doamne! Valeu! Ai de mine și de mine. Fost bunii? Băi, au fost bunii? Lasă-o că n-are nica, dar de unde ți-ai dat seama că-s râmii? Viitorilor, voi ce faceți? Dați am prins eu aici, am prins un șoricel viu. Hai, mergi? Ui, urâtule. O să-i fac o față super, super tare lui Cornel. Stai cu minte. Stai cu minte că nici nu știi și pățăști Cornel acum. Ui, mișcă. Hai! Pune plinta în casă. Mă simt ușor pe la spatele și o să-l bag în sân sau în pantaloni. Vedem pe unde. Sper să mă vadă. O să vorbesc încet. Ți-am pus un șoaric în pantaloni. Iată-la! Iată-la!